nu se treaba asta, frate, și avea și el rol, juca și el rolul lui atunci. Și sub acest pretext au cam curățat televiziunea, au scos afară pe cei care nu mai aveau niciun rost pe acolo, da? Și s-au trezit cu treceau la profesionism acum. Exact. Până acum era mai amator, mai nu știu ce. Bun, euforia a ținut cât două ore, gata, am dat circ la popor. Circ la popor tot ce trebuie, am anunțat. Acum gata, lăsați pe noi, profesioniștii, să organizăm puterea cum trebuie, să vedem cine face guvernul, cine vine... Putem spune că erau pregătirile de dinainte de măcel. Pentru că liniștea aceea de oră s-a produs exact în momentul cheie. Se vede cu ochiul liber din ce ați scris voi și anume când. Vine întâi acest capitan Lupoi, care pur și simplu dă o contralovitură de stat, confiscă armata la 3 fără 10 de la Stănculescu. Da. Vine Ion Iliescu și spune, ne vedem la CC la ora 5. Se văd la CC. Atenție, nu, dar zic, se oprește programul televiziunii române, timp în care... Cred că au fost niște negocieri pe viață și pe moarte, fiindcă Stănculescu, eu cred că nu era foarte fericit că unul la televizor i-a luat armata și a numit în locul său, fără niciun act, fără să respecte normele militare și toate regulamentele, un caghebist gru, ce-o fi fost el, militarul, un dușman al tuturor ofițerilor de atunci, ca să spun așa. Al armatei României și al României. Așa? Asta era. Evident că Stănculescu, ora aia s-a întâmplat ceva. I s-a pus practic sula în coaste, ca să citez un clasic în viață. O oră nu există televiziune ca noi să nu putem afla absolut nimic. Da. Ce se întâmplă? Chiar să intrăm ușor în panică. Asta avea un rol important. După ce au anunțat teroriști, ape otrăvite, tot ce trebuie, întuneric. Coboară întunericul. Adică liniște. Liniște. Și în momentul ăsta te gândești la orice. Inclusiv că Ceaușescu poate avea înapoi la putere. Inclusiv orice, pentru că erau panicați. Ziceau, luptăm aici chiar dacă o să murim, vine tiranul peste noi, noi luptăm și apărăm televiziunea. Și nu, poate ne dăm sângele, ziceau ei pe la televizor. Ei nu-și dau nimic, își dădeau un petec. Făceau un circ, știau că puterea era ei. De ce oare, întrebare, de ce crezi că... Știau că sovieticii au emanat deja. Înțelegi? Așa. Interesant. Dar de ce crezi că ora 5? Că eu nu înțeleg de ce n-a zis Iliescu ora 6. De ce n-a zis ora 19? Eu cred că e foarte bine aleasă ora, nu întâmplător. E și în corespondență cu orele înainte, adică cu ora zborului, cu ora 1. Știi că ora asta 5 coincide cu prinderea lui Ceaușescu. Da, e în câmp acolo. Ora 5, Ceaușescu ce face? Pleacă din câmp spre miliție. La 5 și ceva, la 5 și un pic. Așa. Ora 5 este o oră când se cam întunecă în decembrie. Undeva pe la 5 fără 20 așa, era deja seara. Se întunecă. Pentru a face spectacolul din piața Palatului, ai nevoie de întuneric. A, că altfel nu se vedeau flăcările de la trasoare. Se crească dramatismul. Se vadă niște oameni în noapte care luminează totul în jurul lor și care se opun gloanțelor, gloanțele tac, pentru că acești oameni sunt supra-oameni. Și ei trebuie pregătiți în mintea oamenilor, în subconștient, ca fiind oamenii care trebuie să conducă, pentru că ei înfruntă gloanțe, înfruntă întuneric, înfruntă forțele întunericului. Chiar era folosită sintagma forțele întunericului. Din întuneric trăgeau, în ghilimele, pentru că la ora aia păcăneau cu simulatoarele de pe Palatul Regal. Știi cine a tras primul în CC sau unul dintre primii, ca să nu spun acum că poate mai fi fost vreunul? A spus, ne-a sunat un domn ieri, deocamdată nu-i spun numele, dar un vechi fotograf, cel care trage cu pistolul Carpați într-o fototecă, spunea, nu știu ce însemna la vremea respectivă fototecă, în CC. Arhivă foto, da. Era capitanul Lupoi, da? Capitanul Lupoi, prima oară ieri ne puneam întrebarea, dom'le, întâmplător a apărut omul, după aia l-am legat-o cu militarul. Nu, uitați cine intră la orele 17 pe 22 decembrie, când se înserase, cine intră în balcon. Ion Iliescu, generalul Nicolae Militaru, generalul Nicolae Gușă, capitanul Mihai Lupoi. Ștefan Gușă. Ștefan, scuze, am greșit eu. Ștefan Gușă, da. Mihai Lupoi. Păi, dom'le, ce căuta un capitan lângă dita mai generalii? Era un desemnat, era emanat și el din alte direcții, direcția Moscova. Petre Roman, Gelu Voican Voiculescu și alte persoane. Deci pe Mihai Lupoi îl regăsim aici. Așa cum spuneam și ieri, îl regăsim după toți ani în politică, a ajuns până la urmă senator PNL. PNL și PNL, cine știe, oare s-o fi cunoscut cu domnul Caraman, domnul Mihai Lupoi?
Domnul Caraman, în toamna 90, pare deranjat de faptul că există ați agenți sovietici în România, dar vorbim de chiar de sovietici aici, nu de români care făceau jocul sovieticilor, de sovietici. Și cred că Mihai Caraman avea altă filieră pe vest. Mm-hmm. Domnul da. Talpeș și... mi-a dezvăluit într-o emisiune că nu, era mai mult de fațadă. Da? Înseamnă că juca pe ambele fronturi. Da, practică acest sport agenții. Bun. Ceea ce este interesant și scrie și adevărul și aduc aminte milioane de români, este că păcănitoarele făceau zgomot, trasoarele făceau frumos lumină și televiziunea filma. Ca la Revelion acum. Da, orice om de televiziune din lume poate să spună următorul lucru. Păi, dumne, dacă erau teroriști și vreau să facă măcel, trăgeau în reflectoarele televiziunii ca să creeze panică. Operator, tot ce era la car, acolo lichidau. Trăgeau în balcon în toți vorbitorii. Dar în vorba voastră... Rafală îi curățai pe toți. Iliescu apare, gloanțele dispare. În ghilimele. Da. Adică în momentul în care asta a fost faza șocantă, ei vorbind în balcon, se oprește focul, ei vorbesc, nu trage nimeni în ei, ies din balcon, începe iarăși. Se duc acolo să facă ei puterea, guvernul și mai departe, da? Și începe iar răpăia la afară. Drama este că în scurt timp începe și măcelul. Ce pot să spun acum, tot din această scenă extraordinară din balcon, pe care voi ați surprins-o și știți de militarul că apare, un lucru pe care iarăși eu îl uitasem sau poate că nici nu îl băgasem de seamă, păi dacă Nicolae Militarul la ora 5 vine în balcon, evident că el a fost numit oficial, să-i spunem, de Iliescu, poate fără să semneze hârtii, oficial asumat în ora în care televiziunea română zis și liberă încetase emisia. Deci în ora aia s-au scris făcut cărțile. Da. Cert este că militarul pe 23 are hârtiile semnate că e ministru, dar de pe 22 este și numit verbal de Iliescu mai pe seară, oficial verbal. Asta o știm din filmările din CC de după ora 5. Exact. Dar până atunci, iată, la ora 5, noi aflăm acum că, de fapt, până la ora 5, Iliescu și-l asumase ca pe... Da. Dar și la suma asta de la 3 fără 10, când imediat după Iliescu intră Lupoi și anunță că militarul este șeful armatei. Bun, să-l numească Iliescu n-avea nicio putere, era un civil din stradă, nu era nimic altceva, da? Nu reprezenta nimic Iliescu, din punct de vedere legal în România și din punct de vedere revoluționar, dacă vrei. Deci noi o putere revoluționară. Nu, puterea revoluționară se constituie după comunicatul CFSN care este dat pe seară. Da? Exact. Bun, după acest balcon. Da, și mult deci, după ce anunță... Putem să mai dăm o dezvăluire și acum resturnăm ceea ce știam până astăzi, inclusiv în Historia, consemnat de către Ion Cristoiu. A fost o emisiune senzațională acum vreo 5 ani. El avea amândoi invitat pe generalul Stănculescu. Generalul Stănculescu spune, m-am gândit eu mai bine așa și am predat puterea lui Iliescu. Domnule Stănculescu, nu știu dacă vedeți în închisoare, aveți televizor, vă spun ceva. Ne-ați păcălit atunci. Puterea v-a fost luată. N-ați predat nimic. Vi s-a luat. Da, da. Deci vi s-a luat. Nu da. Știu cum ați fost șantajat, ce vi s-a pus în vedere, dar vi s-a luat pentru că dumneavoastră, domnul Stănculescu, erați izolat la Ministerul Apărării, n-aveați nici televiziune să comunicați cu țara, nici nu vă știa prea bine lumea și deja ați pierdut războiul mediatic. Mediatic, eroii, deja erau Iliescu, erau cei Dinescu, nu? Cei care apăruseră la televizor, Brucan, Lupoi. Din partea armatei, pentru că eu știu că am trăit momentele alea și ziceam că Lupoi, îi făceam statuie în secundele alea lui Lupoi. Pentru că, uite, un militar are curaj, deși poate tiranul se întoarce și după aia îi ia capul lui Lupoi. Încolo... Dar nu crezi, Grigore, acum, uitându-te bine la reconstituirea senzațională pe care ai făcut-o și vă rog să arătați harta, colegii, nu crezi totuși că Ceaușescu la un moment dat... a fost reperat și lăsat așa ca o măslină să se miște pe masă, adică băieții cam știau unde e, recuperaseră bagajul de la doctorul Decă, sau știau că bagajul respectiv unde se presupune că erau milioane de dolari nu mai era la Ceaușescu. E posibil ca băieții să fi știut, că ăștia pot să mișcă pe acolo ca șoricelul zbuciumat, las că ne facem noi treburile. La 14.50, ceaușiștii se luați la centrul de plante de mașina miliției, da? 14.50. Exact când Lupoi transmite țării că militarul este șeful armatei. Exact în același moment. Atunci hai să vedem momentul ăsta. Haideți să vedem momentul ăsta. Când bineînțeles, la populație, toate apel în primul